Așa, 12/8/2021, Nenaduț este pe faleză. Să pui poză, da. Ce? Păi să făcui. Și poză să făcui. Uite-l vine pe aici. Da, dar e riscant, că dacă poți să intri, am văzut pe una care și-a rupt nasul, și-a spart capul. Nu se bagă viteză. Trebuie să te faci gogoafă, că... Hai să mergem, lasă.